Salutare tuturor! Ne aflăm aici la Străjenii Sportului, unde este cel mai tare canal posibil cu 0 urmăritori. Țineți aproape de noi, pentru că o să avem mult conținut interesant și foarte interactiv. Dar de ce ne-am adunat aici? De ce? Pentru că avem cel mai nou transfer la această echipă minunată, pe numele lui fiind Alin Grigore. Alin Grigore este un jurnalist. Nu mai contează publicații să le număr, pentru că marea majoritatea celor care urmăresc sportul știu. Așadar, hai să-l întrebăm pe Alin Grigore de ce a ales această echipă și, bineînțeles, ce crede el că vom face în acest nou sezon. Nu, în primul rând, eu vreau să te întreb pe tine, nici măcar tu nu ți-ai dat abonare la propriul canal sau care e treaba? Încă nu, pentru că vreau să văd dacă avem succes. Dacă... Te mai de ce am venit aici? Da. Vreau să promovez în primul rând. Am văzut despre Liga 3, eu am jucat tot pe la Liga 4, am venit la Liga 3, deci un pas înainte pe Liga 2, la Liga 3 am văzut că este mai grăuț aici, la băieți, e complicată treaba. Am luat posibil cu asta, trebuie să ne mai întâlnim și noi la pachetul de mușchi, dar trebuie să promovăm anul ăsta și am încredere pe echipă de aici foarte prezenți. Și am văzut că au ciclezi de bine, deci sunt bine băieții, nu sunt chiar așa cum pare, adică Liga 3 te gândești, bă, Liga 3, băieții nu înțeleg deloc. Nu am văzut că tu ai dus la multe meciuri, la comunii, saturi și așa mai departe. Crezi că echipa asta noastră pe care noi o avem, crezi că ar face parte cu eu la Fotbal la țară, leger. fotbal la țară? Leger, fotbal, eu zic la Liga 3 pe bune. Liga 3 total, nu știu la un fel, fără probleme. Am văzut multe echipe unde jucătorii sunt plătiți foarte bine și aici jucătorii nu sunt deloc, nu te despre oameni momentan, nu nimic de Nu, asta mergem pe asta că o avem doar cu unii, că nu-i plătim. Da, să se trăie, da. Da, e greșeala mea, că am întrebări, na. Da, acum nu zic eu la cameră câți bani îți dau, nu mai contează, mergem mai... Hai, bă, mi-aș de ăștia. Bă, ce mi se pare interesant, e a doua oară. De a doua oară, vezi că și sunt o familie, ceea ce rar găsești din fotbalul, mini-fotbalul. Eu n-am văzut, foarte, foarte rar, sunt la echipele alea care joacă 30 de ani, 30-40 de ani, care se știu de o viață. Aici vine foarte prietenii noștri, de zici. Da, Alin, ideea e că eu merg și profesionist, că nu contează atât de mult rezultatele, ci contează foarte mult relația în tine. Adică, ok, că o bătaie, nicio problemă, toată lumea este supărată, da? Dar atâta timp cât învățăm din greșeli, trebuie să mergem înainte, pentru că timpul în spate nu mai putem da. Și, până la urmă, să să fim de masă, facem mișcare, nu suntem nimic de la și na, ce să zic, eu îți urez bine ai venit în echipă și să câștigăm cât mai multe meciuri.